Așa. Și acum, nu. Madame și copilul, că nu poate să meargă din toți. Moaș! Păi, moașa, dacă ea să bagă, dă fata copilul la mine. Treci mata acum. Cât în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aleluia! Cât în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aleluia! Cât în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aleluia! Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, Iisus Părinte, către romani, a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, știți că toți când în Hristos Iisus ne-am botezat într-o moartea Lui, ne-am botezat, deci ne-am îngropat cu El în moarte prin botez, pentru că precum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, așa să umblăm și noi înnoirea vieții, pentru că de vreme am fost împreună odrăsiți cu asemănare morților. Deci vom fi părtași învierea Lui, cunoscând aceasta, că omul nostru cel vechi a fost răstignit împreună cu El, ca să se înmicească într-un păcatului, pentru a nu mai fi robii ai păcatului, căci cel care a murit a fost curățat de păcate, iar dacă am murit cu Hristos, credem că vom și viețui împreună cu El, știind că Hristos a înviat din morți, nu mai mort. Moartea nu mai are stăpânire asupra Lui, căci ce a murit păcatului odată pentru totdeauna, iar ce trăiește lui Dumnezeu, așa și voi socotiți-vă ca sunteți morți păcatului, dar voi pentru Dumnezeu în Hristos Iisus, Domnului nostru. Faceți cititorul. Duhului
Înțelegere drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Bucurului tău. Din Sfânta Evanghelie la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte, în vremea aceea, cei 11 ucenici au mers în Galileea, la muntele unde le poruncise lor Iisus. Și văzându-i s-au închinat ei care se îndoiseră. Și apropiindu-se Iisus le-a vorbit lor zicând: Da, mi s-a toată puterea în cer și pe pământ, drept aceea mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Domnului să cântăm. Doamne, miluiește! Cel ce-i dărit locului tăi, Doamne, de păcate, prin Sfântul Botez și egal lui, noi la vieții însuși, stăpâne, Doamne, miluiește! Să strălucească cu pururile al lumina prezenței tale în inima lui, apără cu apățea credinței lui, nemântuite de vrăjmași, păzește în dânsul, nescurcată și închinată haina de stricăciunii, cu care s-a îmbrăcat, păstrând în trânsul cu harul tău, nestricat de cetatea cea duhovnicească. Și fii milostiv acestuia și nouă, după mulțimea îndurări tale,